Salutare, oameni buni! Astăzi o să ne jucăm jocul meu preferat. Știu că ăsta e al doilea meu video. O să ne jucăm jocul meu preferat de pe Roblox, numit și ca și Shindo Life. Shindo Life este un joc despre animeuri și mie a început să-mi placă animeurile foarte tare. Este un joc de animeuri în care te poți bate cu ceilalți, poți face teamuri cu ceilalți, poți bate boși foarte mari cu puterile tale de ninja lău, să o luăm așa. Și astăzi o să vă arăt cum am luat eu bloodline-urile astea. Nu sunt atât de mari, să spunem că vai ce bloodline-urile niște aici, la Yang-ul ăsta am stat foarte mult în pice. Așa, bun. O să vă arăt cum am făcut aceste bloodline-uri. Am scris aici, vedeți, când intrați, o să vă arate meniul ăsta. Dați pe săgeata asta din sus. Dați la edit. Lăsați-l pe ăsta să vorbească. Și scrieți aici cu urmare Raiden Sub și cu semne exclamării. O să vă pun asta în biografie sau o să vă pun în bio la acest clip. O să vedem 500 de spinuri. Cu aceste spinuri puteți să luați bloodline. Părerea mea de pe Party Shop, cele mai bune bloodline de Party Shop sunt Minazaki și Narumaki Yang. Sunt cele mai bune posibile. Și la elemente prismul și orderul. Așa. Îmi place foarte tare Headless-ul. Are o transformare foarte faină. Îmi place și Reikerada. Îmi place... Ce mai place de ce mă că și uite era cât de mult. Îmi place și Ndai acum. Așa. Te transformi într-unul de la mare. Îmi mai place, eu nu l-am, dar îmi place tare Sengoku, l-am văzut în clipurile oamenilor. Am Renshiki, care nu l-am, am ăsta, cum se numește ăsta? Nu mai țin minte. Și ăsta mi-a picat în al treilea spin, nu mai rămas 3 spine, după cum vedeți, 7 mă rog, dar nu știu ce mă, 7 eu aveam 3 normal. La elemente nu prea contează, Bloodline, aici la Bloodline. Dați aici spinuri până când vă pică ceva cu nume complicat. Dacă vă pică Boil, Mood, Ice, Cristal, Explosion, să-i dați skip, vă rog eu. Dacă o să vă pice Narumaki, Boruto, Borumaki, ce să vă mai pice? Da, să mă uit pe Arsișep. Să vă pice Rayon Gaiden și dar acum e cel mai bun. Asta din joc. Trebuie să vă pice de astea care au nume complicate, cum ar fi Renshiki Gold, Narumaki Yang, Ryuji, bine, Ryuji nu prea are, Xenodokei, Xeno Azul, mă rog, Getsuka Black, Raiden Saberu, Snake Man Platinum. Asta e cel mai scump bloodline de pe joc. Deci, eu am niște bloodline foarte bune și astăzi o să ne jucăm Shindo Life. O să vă arăt cam prin ce stă jocul acesta și ce puteți face în jocul acesta. Stați un pic să dau spin aici. Să vedem ce ne pică. De obicei ne pică numai căcaturi. Să o luăm așa pe românește. Numai căcaturi pică. Ca de obicei water. Aici am avut foarte mare noroc în picat. Dacă vreți vedeți fără schimb, dați aici la ability bag și vedeți ce mi-a picat aici. Mi-a picat wind. Acum când dau la elemente, o să fie aici tot wind. Dacă eu dau acum la ability bag o să fie lightning, eu să-mi dea lightning. Un pic. Ce face mă caracterul? Un pic, sunt prost, îmi cer scuze. O să fie lightning. Și așa mai departe. Vă puteți face asta ocazional. Eu nu fac asta, eu aștept. Pentru că eu stau pe telefon până ce-mi pică vreun bad nebun. Dacă aveți Narumaki Yang sau Borumaki sau Minazaki sau Narumaki, eu zic să vă duceți pe această mapă. Dacă aveți bloodline-uri așa și așa, intrați pe asta cu foc, Ember se numește, să mă bage și pe mine cum am.
Ember mie îmi place foarte tare pentru că are acele clădiri care îmi dă nostalgie, mă joc cu jocul ăsta din 2020. Nu, din 2020 mă joc jocul ăsta. Nu am eu cele mai bune puteri. La început nu mi-a plăcut deloc, dar după ce am avansat mi-a plăcut foarte tare. Nu știu cel mai bun din joc. Nu am cele mai bune puteri, dar jocul ăsta e prea fain, efectiv. Nu trebuie să apăsați click dreapta, pentru că o să vă dea el automat stadiul de joc. Și veniți aici la snowman-ul ăsta, scrieți autoclick on. Și el o să dea la autoclick până vă face aici la dați mă și aveți ăsta. Aici o să vă arate statusurile. Aici o să vă arate cu punctele, vă puteți mări statusurile. Eu vă recomand să vă puneți pe nin, HP și key. Tile nu prea vă trebuie, de asta nu prea am level pe key. Pe tile, pardon. Aici, la marțial, la combat art, la marțial, este stilul prin care vă bateți, adică Muay Thai dă cu piciorul și Jiu-Jitsu dă cu pumnul sau cu altceva. Mixed marțial art dă cu altceva, boxing dă cu pumnul, base combat așa. Și asta o să vedem mai mult level, din câte știu. La Kenjutsu aici. Kenjutsu se numără ca fiind al doilea bloodline. Al treilea element, trebuie să dați pe 10 spinuri, o să vă iei 10 spinuri de aici. Eu am Inferno Kenjutsu, dacă cumva vă pică wine și nu mai aveți spinuri, asta e, și oricum asta nu prea contează atât de tare. Aici, după cum spuneam, aici, când o să dați echipă, o să vă scrie în dreapta jos cât level vă trebuie. Stați un pic să... Dacă vreți să dați autoclick-ul off, scrieți autoclick off, evident, dați înapoi mă și dați aici echipă. Și o să vă arate aici la level 600. Levelul aveți aici și vă trebuie level 600 ca să deblocați acest bloodline. Eu am deja bloodline-ul ăsta. Și ca să vă transformați, aveți acolo jos, dacă vă transformați, trebuie să vă transformați apăsând C. Dacă apăsați C, o să vă transforme. După cum vedeți, pe mine m-a transformat. Și ce face bloodline? Hai să plec, că este aici. Să merg într-un loc, uite aici. O să fiți mai rapid, o să vedeți statusuri. Și așa mai departe, uitați, deci, bloodline-ul meu face așa. Face un fel de, nu știu ce, Rengoku, nu știu ce. Și la, trebuie să apăsați, pentru aceasta, trebuie să apăsați. De-aia urăsc eu Shindo Life uneori. Dar nu că îl urăsc, chiar îl urăsc. Sunt prea tryhard de oamenii ăștia, for real, man. Vor să-ți dea execut mai ce decât pâinea caldă. Iară vine obsedatul! Bă, ce obsedat e de viață copilul ăsta! Bă, nu mai scap de el, bă, odată ce vine! Bă, nu mai scapi! Când spun că nu mai scap, chiar nu mai scapi! Da, și eu prost. În sfârșit am scăpat de copilul obsedat, care are headless. Și eu am headless, numai că n-am putere. Haideți să stăm aici, într-un loc retras. Bun. Aici e perfect. Avem și un boss aici. Bun. Așa. Dacă apăsați click dreapta, o să vă arate jos, unde aveți bloodline-ul, că RMB plus C. O să vă dea o abilitate care dă foarte mult damage, cum este la mine. Uitați ce abilitate am. Am o abilitate care face cu nu știu ce trăsături, așa. Dacă mai apăsați, o să vedeți RMB plus Q. Apăsați așa și o să vedeți nu știu ce și trebuie să loviți cu asta. Dacă apăsați un pic, că nu mai am chakra. Chakra mereu este nevoie așa, pentru că
Trebuie să aveți ceacră, dacă nu, nu vă merg puterile. Uitați-le la mine. Eu îmi pun acum niște puteri, dar îmi pun nu știu ce puteri, dar îmi pun puteri. Un pic sunele. Așa. Dacă eu folosesc una, vezi că mi s-a dus chakra. Și dacă apăs E, nu se întâmplă pentru că n-am nimic pe E, dacă apăs nu se întâmplă nimic. Dar am puterea la Blood-Knight. Astea sunt foarte scumpe, după cum vedeți 1.000.000. Am asta și mai aveam eu unele. Asta ce face? Asta este un Blood-Knight care îți dă foarte multă viteză. Sau dacă îl nimerești un om, o să poți să-i dai, nu știu, undeva la 40 de pumni foarte, foarte rapid. Blood-Knight ăsta merge și de prin pereți, dacă nu știați. M-am blocat, nu. Merge și prin pereți, de-aia îmi place cel mai mult Blood-Knight ăsta. Chiar dacă uneori te blochezi, asta e partea rău. Iară-i copilul ăsta, bă, nu mai suport. Așa. Bun. Și cam asta a fost tutorialul de azi. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!